Bă, deci acum camera mea e o muscă nebună și o să fiu cu voi ca că mă atacă. Nu e o muscă normală, e trecu știe. Chestii mari care scoate zgomot mult și mă sperie. Arată ca un gândac cu aripi, mă jur. Stai să... Băi, deci... Uite, ce să-i dau? Da, sunt pregătit. Sunt pregătit să o atac. Cați, deci... Acum nu mai văd. Dacă a dispărut dracul s-a dus undeva. What? O văd. Băcanești. Băi, ce să-i fac? Arată ca un gândac cu